Da. Aflăm în acest moment, doamnelor și domnilor, că mâine, ședința care era programată mâine la PSD, și anume ședința în care domnul Dragnea trebuia să-și depună mandatul, a fost amânată la o dată la care nu se știe, pentru că mâine înțeleg că se depune un jurământ la Ministerul Dezvoltării. Iulia Teodorescu înțeleg că are această informație exclusivă. Bună seara, Iulia, te rog, explică-ne ce se întâmplă. Am găsit, așa este un mesaj pe care l-am obținut în mod neoficial, însă este un mesaj care a ajuns la toți membrii social-democrați. O să vă și citez acest mesaj. Stimați colegi, deoarece mâine la ora 16:30, noul ministru al dezvoltării depune jurământul, ședința CEX programată pentru mâine se amână. Vom reveni cu amănunte privind data de desfășurare. Este un mesaj primit de la secretarul general al Partidului Social-Democrat. Spuneam un mesaj care a ajuns la toți membrii PSD și asta în condițiile în care mâine la Comitetul Executiv Director se aștepta o decizie în cazul lui Liviu Dragnea. Pentru că știm foarte bine, luni s-a suspendat ședința Biroului Permanent Național și asta întrucât liderii din teritorii au cerut să nu facă un pas în spate, iar conducerea a spus că nu este de competența BPN-ului și urma ca mâine în ședința de CEX practic să avem o decizie în cazul lui Liviu Dragnea. Ei bine, se amână această ședință pentru că se anunță depunerea jurământului pentru noul ministru. Știm foarte bine, astăzi premierul Victor Ponta a discutat cu șeful statului la Palatul Cotroceni. Pe surse știm chiar că actualul secretar de stat Sevil Shadegh va fi noul ministru al dezvoltării. Acesta este motivul, cel puțin așa apare în mesajul primit către social-democrați. Până la urmă așteptăm să vedem când va fi stabilită data cealaltă, însă între timp Liviu Dragnea rămâne președintele executiv al Partidului Social-Democrat. Practic, luni a spus că își depune această demisie, că își pune mandatul pe masă, însă întrucât liderii din teritorii au cerut să facă un pas în spate, știm foarte bine că a rămas să fie luată o ședință în CEX.